Am mers cu 430 km pe oră cu cel mai rapid tren din lume. Se ceartă între ei, se îmbulzesc. Trec fără să controleze. Roze ca în CFR. Nu glumesc. Aia de la clasa 1 din trenurile din China e groaznică. Haideți că se pare că ne-am cazat în secția de poliție. Cel mai rapid tren din lume, cam așa arată, 170 de kilometri într-un minut. Aici este business class. 5 euro pe o cursă. În momentul în care ai deschis ușa, ai acces la toate produsele. Acum credeți că ar funcționa așa ceva și la noi în România? Doamna care face curățenie cu în față. Acest lucru nu l-am mai văzut până acum în trenuri. Unde am nimerit 260 de euro depozit. Niciodată nu am plătit un depozit atât de mare. Când ai copii, cam așa îi ții legați de tine. Între 30 și 31 de kilometri în mai puțin de 8 minute. Salutare prieteni și bine v-am regăsit! Bine ați revenit în Chongqing, așa cum scrie în spatele meu. Mă aflu la gară, ne aflăm la gară pentru că urmează să plecăm, așa că după cum v-am promis o să fac un vlog cu trenul, cu trenurile. Cred că o să merg cu două trenuri, nu știu dacă sunt două tipuri de tren diferite, dar urmează să plecăm din Chongqing. Ajungem în Shanghai cu o oprire. Acum o să facem 4 ore 40, dacă nu mă înșel. O să vedem pe parcurs, după care rămânem 3 zile într-un oraș și mergem mai departe. Cam așa arată piața din fața gării. Nu știu exact ce o să iasă pentru că nu am mai făcut de foarte mult timp un vlog cu trenul. Mi se pare că nu sunt foarte multe lucruri de arătat, dar fiind o țară importantă, cum este China, am zis să fac și un vlog cu trenul de aici pentru a vedea exact cum sunt trenurile, cum funcționează, dacă este chiar așa cum se spune, dacă trenurile circulă cu viteza luminii și sunt SF, rămâne de văzut, așa că rămâneți până la final. Nu uitați să ajutați acest vlog cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Părerile în comentarii pentru că ajută, nu uitați de hype. Apropo, mergem în Wuhan, acolo de unde acum câțiva ani a început nebunia. Vreau să văd acea piață. Cred că tot în acest vlog o să vedeți și hotelul. Acum, haideți la drum. Andreea mă așteaptă cu bagajele. Am venit cu un taxi, din nou 1 leu pe kilometru, foarte ieftin. Mergem în gară și vedem care este situația. Vedem dacă avem voie să filmăm, vedem cum funcționează. Ok, nu poți să intri fără să treci printr-un control. Trebuie să scanezi biletul, bănuiesc, sau actul de identitate. Noi bilet nu avem, adică am cumpărat online. Biletul. Domnul polițist ne arată că trebuie să mergem acolo. Trebuie pașapoartele. Da. Și. Gata, am trecut și de controlul de securitate, riguros. A trebuit să aruncăm un șampon uscat. Nu ai voie să treci cu lucruri care depășesc 150 de mililitri. Al nostru avea 200. Asta este. Așa sunt regulile. Acestea sunt regulile. Este imensă această sală de așteptare. Vedeți și voi. Dar acolo avem securitatea. Ideea este că puteam să filmez și acolo, puteam să trec cu camera în mână deschisă, nu era o problemă, dar pentru orice eventualitate am zis să o închid. Că avem 7-Eleven, am văzut puține astfel de magazine pe aici. Cam așa arată porțile de îmbarcare. La fel și la poarta de îmbarcare, o să vedeți, nu ai nevoie de bilet, pur și simplu scanezi pașaportul sau actul de identitate și ai trecut. Practic, pașaportul este biletul. Celebrul 7-Eleven. Trebuie să ne luăm ceva de ronțăit, dacă nu de mâncare, pentru că 4 ore 40 este mult. Nici micul dejun nu l-am luat. Sandvișuri? Și au ou, salată, au maioneză, urăsc maioneza, când văd maioneză în sandvișuri. Ce mai avem pe aici? Paste, nu? Are o omletă. O omletă, da. Vrei să mănânci acum sau vrei pentru tren? N-are rost să luăm un tren așa ceva. Dacă vrei să mănânci acum. Uite, arată mai bine aici. Mai pune acesta. Nu? Eu mi-au din acesta. 20 un sandwich, 20 de yuani. Au și carne, cârnați. Sper că au foarte multă grăsime cârnații. Hello. Ni hao. Deschidem Alipay. De fapt, sandwichul este 2,50 euro. Haideți să vedem cât înseamnă 85. 10 euro. Da, este ceva mai scump. Mi-am luat 2 ape de cocos, 2 sandvișuri și ceva de ronțăit. Acum trebuie să vedem care este poarta de îmbarcare. Mai avem de așteptat undeva la 40 de minute, 45. Îmi place întotdeauna să vin din timp. Nu ai cum să ajungi
pe peron până când nu se deschide poarta de îmbarcare, cum este și aici în față. Este fix ca la avion, aceeași procedură. Ne-am tamponat. Au și business class, scanezi actul de identitate și ai intrat. Acum, v-am zis, o să mergem cu 2 trenuri, pentru că am cumpărat deja biletele, le cumpăr din timp, le-am cumpărat de fapt din timp, de pe trip.com. Cred că este cel mai bun site de acest gen din China, care funcționează în China. El merge peste tot, dar doar aici l-am folosit, doar în China, pentru că e mult mai simplu și găsești oferte foarte bune, adică prețuri bune. La cazări, spre exemplu, eu de obicei în Asia folosesc Agoda, doar că este o diferență foarte mare de preț aici în China, între Trip.com și Agoda, de booking nu mai vorbim. Sunt diferențe chiar și de 30 de euro pe noapte la o cazare. Poți să-ți cumperi bilete și de aici, au și limba engleză, buy ticket sau să schimbi biletul, nu este complicat. Da, numele stațiilor sunt și în engleză. Hai să vedem Wuhan, aici mergem noi. Today, search 29. Acesta este trenul. Doar că este sold out, doar la business class. La business 1560, facem rapid o conversie, 1560, 200 de euro de persoană, așa că trebuie să le luați din timp. Cu acest tren mergem la clasa a doua, după care cu următorul din Wuhan în Shanghai mergem la clasa 1, pentru că vrem să experimentăm ambele variante, să vedem despre ce este vorba. La business, cine știe, poate de data viitoare, este mult peste bugetul nostru, adică nu știu, dacă te dai pentru 2 ore de mers cu trenul, 3 ore, 400, nu cred că merită. Adică e mai mult de fițe, din punctul meu de vedere. În acest moment, acum depinde, e cu dus și întors, depinde de bugetul fiecare persoane. Că dacă ești milionar, business-ul nu mai e fițe, e confort, comoditate, etc. Dar pentru noi, în acest moment al vieții, nu are rost, adică poate să ai un zbor de 14 ore, faci un efort, dacă merită. Dar și locurile de la clasa a doua sau clasa 1 sunt ok. Am plătit 40 de euro, 36 de euro de fapt, de persoană. De la 36 la 200, zic că este o diferență mare. Poți să-ți încarci telefonul peste tot. Este o gară normală, nu are nimic ieșit din comun. Câteva restaurante pe sus, pe acolo, o bancă. Ce iese în evidență este această sală de așteptare, care este foarte mare. Priviți ce e aici. Aici avem apă de băut, apă caldă, apă rece, baia, care nu miroase tocmai plăcut, nu miroase bine deloc, nu o să mai intru. Când ai copii, cam așa îi ții legați de tine. Am ajuns în capătul celălalt și aici, control și cam atât, nimic mai mult. Bine, nici nu ai nevoie de mai mult. Dar am colindat peste tot, mă gândeam că o să găsesc ceva roboți sau ceva SF, cum ne-a obișnuit China, dar se pare că nu. După ce am plecat din Shenzhen, să știți că roboții au dispărut ușor. Tehnologia, vârful tehnologiei, dacă vreți, este acolo. De altfel, orașul este recunoscut pentru așa ceva. Pe aici lucrurile se schimbă. Poate în Shanghai o să revină, dar nu am mai găsit taxiuri fără șofer, nimic. Pe aici, pe acolo, câte un chioșc cu robot în interior care îți vinde băutură sau diverse lucruri și cam atât. Un lucru care nu-mi place aici, te așezi la coadă și vin în fața ta. Nu se respectă. Ordinea este opțională. Au venit toți din spate și s-au îmbulzit în față. Pentru ce? Se ceartă între ei, se îmbulzesc. Hai, lăsăm, sunt în vârstă, mulți. Bine, sunt și tineri care se joacă. Trec fără să controleze. În fine, trecem peste. Aceste lucruri le întâlnim, din păcate, aproape peste tot prin lume. Dar aici aveam pretenții, pentru că se spune că suntem într-o țară civilizată. În mare parte așa este, dar întotdeauna oamenii dezamăgesc. 7. Cam așa arată trenul. Aici avem noi locurile. 14.
Poți să le alegi, am ales varianta cu 2 locuri. Așa arată celebrul tren. Suntem pe fugă pentru că pleacă. Aici avem business class-ul. Sunt 6 scaune acolo. Pe din de plecare este plin. Toate locurile au fost vândute. 13:24. Pe bilet scrie 13:24. Am plecat. Haideți să vedem care este treaba cu trenurile în China. Arată bine, este confortabil în interior. Nimic SF. Deci Andreea spun mereu nimic SF pentru că am așteptările mele sunt foarte sus. Le compar cu cele din Japonia. Până acum ce văd aici am văzut și în Europa, adică nici noi nu stăm mai prejos. Doamna care face curățenie acolo în față, la baie. Acest lucru nu l-am mai văzut până acum în trenuri. Vremea este mohorâtă, am mai zis, nu este de partea noastră, din păcate. Am uitat să filmez, a trecut în 3 minute, am prins 115, avea 115. Mergem de o oră, lumea sfărăie până lângă noi, afară este urât, plouă, nimic nou, nu avem noutăți. 240 viteza maximă, 244 viteza maximă cu care a mers acest tren până acum. Îmi place că avem o chiuvetă și aici, poți să te speli pe mâini, poți să-ți iei apă rece, caldă. Vă rugăm să nu fumați în toaletă. Este micuță, dar este curățenie. Așa arată. Aici se duc clasa a doua, un vagon mai micuț. Gata, este momentul să coborâm. Ce avem bagajele, ține-te puțin, Andreea. O întârziere de 2 minute. A fost bine, nimic de reproșat, totul perfect. 4 ore 40, nu am simțit nimic. Acum mergem la hotel, o să vă arătăm și camera. Ce-mi place este că aceste scaune nu știu dacă se observă pe cameră, dar se rotesc, în așa fel încât să mergi cum trebuie, să nu mergi cu spatele. Pentru că eu unul urăsc să merg cu spatele, nu știu voi. Da, bine ați venit în Wuhan, dragi prieteni. De aici a început nebunia. O să facem un vlog, o să prezentăm orașul separat. Acesta este un vlog cu trenurile din China. Exit, ieșirea este în jos, ne așezăm la coadă. Pentru că avem trollere și este mai complicat să o luăm pe scări. Pentru că după 3 ani și jumătate am renunțat la rucsac. 3 ani? Am zis ajunge pentru că spatele nostru ușor resimțea. Nu este atât de practic, trollerele nu sunt atât de practice, dar din punct de vedere al sănătății merită alegerea. Este foarte mare și această gară, să vedem înainte, vezi? Să luăm un taxi până la hotel. Abia aștept momentul când o să avem așa ceva și în România. Și aici la ieșire va trebui să ne controleze cineva pașapoartele, pentru că singur nu. Trecem pe la doamna pe acolo. Ia în față, Andreea. Cam așa arată gara pe afară. Este mult mai cald în această parte a Chinei. Abia aștept să explorăm. Sunt curios dacă și aici avem zgrienuri. Am mai plin de taxiuri în partea aceea, plin de taxiuri, plin de poliție. Dacă vă întrebați de ce ne scanează pașapoartele și la ieșire, verifică dacă noi într-adevăr trebuie să ajungem aici, pentru că în momentul în care scanează pașaportul, vezi, de fapt am văzut, o las pe Andreea, am lăsat-o mai mereu pe Andreea în față pentru a vedea ce apare pe monitor polițistului acolo și apare data, ora la care trebuie să ajungem, de unde venim, cum este și normal, cred. Nu știu ce se întâmplă în cazul în care cobori sau greșești stația, sau poate cobori mai devreme, te lasă să ieși, nu te lasă să ieși. Dacă noi am fi coborât o stație mai devreme, într-un alt oraș, da, nu știu ce se poate întâmpla. Nu te lasă să intri? Avem de așteptat undeva la un sfert de oră, 15-20 de minute, priviți și aici. Taxiurile sunt afișate pe acest monitor doar în limba lor. Gata, aventura continuă, taxiul nostru. Plouă, nu se putea mai bine. Aici ar trebui să fie hotelul. Acum să spuneți și voi ce facem. Intri în hotel și dai peste asta. Spune că este liftul în partea aceea. Nu? Aici este altceva. Unde am ajuns?
unde am ajuns. Haideți că se pare că ne-am cazat în secția de poliție. Conform instrucțiunilor va trebui să luăm liftul până la etajul 28, liftul 9 sau 10, acestea două. Avem și un robot. Hai, Andrei, intre, curaj, pe lângă el. Merge la etajul 30. În sfârșit, am găsit hotelul. Ia un loc, Andreea, să-mi dai pașapoartele, cred că sunt la tine. Gata, am luat și cheia. Trebuie să mai mergem 2 etaje cu liftul. Pe internet, adică pe aplicație, spunea că trebuie să ne oprească depozit, dar nu. Mai urcăm 2 etaje până la etajul 30. Haideți să vedem ce surprize avem. 30, 52. Unde bunica ne-a dus? La capăt de linie. Aș fi vrut mai sus, pentru că avem undeva la 50 de etaje aici. Dar, hei, 55 de euro pe noapte, mic dejun inclus. Intrăm în baie. Acum, da, nu arată rău. Mă așteptam la ceva rău. Păcat, da, nu se vede nimic. Deci asta este camera. Avem chiuveta aici. Și aici avem dușul. Iar pe partea cealaltă, vasul de toaletă. Inteligent, mă gândesc, nu? Ok, să spuneți cum vi se pare. V-am zis, mic dejun inclus. Mâine va trebui să ne trezim de la între 7 și 10, din câte am înțeles. După care filmăm vlog aici, pentru că pentru asta am venit. Și continuăm aventura cu trenul. De data aceasta avem la clasa 1. Plecăm de aici, o să facem în jur de 3 ore și jumătate până în Shanghai. Așa că ne vedem peste 3 zile sau în câteva secunde. Prieteni, aventura în Wuhan a luat sfârșit, așteptăm taxiul, mergem la gară. Astăzi a ieșit soarele, a venit. Ni hao. Reușește că are și omul bagaje acolo. În front? Ok. Problema când ai troller și taxiul nu are suficient spațiu, de fapt are, ar trebui să aibă pe aplicație, spune că primește 2 trollere, dar că omul are și el bagaj acolo. Arată foarte frumos taxiul, spațios. Mergem spre gară. Gara din Wuhan, nu cea pe care ați văzut-o ceva mai devreme, pentru că acest oraș este format din 3 regiuni. De fapt am filmat un vlog aici, o să vă las link în descriere dacă nu l-ați văzut până acum, pentru că am prezentat orașul, am luat-o la pas. Am fost și în piața cu pricina, piața care a făcut orașul cunoscut. Gata, am ajuns în gara din Wuhan. De aici pleacă majoritatea trenurilor de mare viteză. Să vedem cum arată. Aceeași procedură, pașapoartele. Acum controlul bagajelor. Vedem dacă mai aruncăm ceva de data asta. Gata, de data aceasta nu au fost probleme. Bine, nici data trecută nu au fost probleme, dar ne-au aruncat un produs. A fost vina noastră. Acum va trebui să vedem unde mergem. Aici e diferit, vedeți trenurile. De data aceasta avem bilete la clasa 1, v-am spus, vrem să experimentăm și asta aici în China. Trenul ar trebui să fie mai rapid, facem undeva la 3 ore 30, 810 km, undeva pe acolo. Am plătit 140 de euro pentru 2 persoane, 70 de euro de persoană și sunt curios să văd cum arată acest tren. Celălalt, ați văzut și voi, a mers cu o viteză constantă de 240-245 de km pe oră. Maximul a fost 304, 305, undeva pe acolo, dar doar pe un anumit tronson. Distanța dintre Chongqing și Wuhan este de aproximativ 900 de km pe oră. 860, 870, acum depinde de unde te uiți. Dar pe biletul nostru așa scria 880 și ceva, 889 de km pe oră. Aproximativ 900 de km pe oră, auzi? Aproximativ 900 de kilometri distanța. Avem câteva restaurante pe aici. Restaurante este mult spus, fast food-uri. Interesant acest sistem de plată aici. Ai scanat, după care ai plătit, poți deschide ușa. Iei produsul pentru care ai plătit și ai închis ușa. În momentul în care ai deschis ușa, ai acces la toate produsele. Este pentru prima dată când văd acest sistem.
Acum credeți că ar funcționa așa ceva și la noi în România? Văd că este dificil și pentru ei și cam prind urechile. Gata, spre tren, același lucru și aici. De fapt, același lucru se întâmplă în toată China. Actul de identitate este biletul, ți l-a scanat și ai mers mai departe. Arată fix ca celălalt în interior, vagonul numărul 2. Cam așa arată, clasa 1, arată bine, doar că avem ghinion ca de fiecare dată. Ce frumos e la fereastră! Nu ai cum să-ți alegi locurile, îți alegi pe stânga sau pe dreapta. Arată bine, este ceva mai mult spațiu. Haideți să vedem cum arată de afară. Acesta ar trebui să prindă 350, nu știu dacă se duce spre 400. Vedem. Până acum v-am spus, maxim au fost 305 km. Arată bine. Acum m-am apropiat prea mult, iar îmi spune să mă depărtez. Au senzori peste tot și trebuie să te depărtezi, pentru că nu ai voie să te duci prea mult încolo. Este și domnul aici, dar am văzut că filmez, m-a lăsat, nu mi-a zis nimic. Trecem și pe la business class. Aici biletul era 200 de euro de persoană, cam așa arată. Arată business, dar din punctul meu de vedere pe acest traseu nu știu dacă merită. Avem baia, chiuveta afară, toaleta. Vreau să urât. Cred că stăm pe loc și de aia. Roase ca în CFR. Nu glumesc. Spun sincer că nu. Bun. Am zis că mor. Beau de lacrimi. Aia de la clasa 1 din trenurile din China e groaznică. E fix ca cea din CFR. Avem jumătate de fereastră pentru că am lăsat scaunele pe spate. Asta este, avem ghinion. Mă gândesc acum cum aș fi putut să rezerv. Nu aveam cum. Mă gândesc că poți să-ți alegi locul doar dacă rezervi sau cumperi biletele de pe site-ul companiei, dar acolo nu știu dacă scrie în engleză. V-am zis, folosesc trip.com aici pentru că este mai simplu pentru mine. Dar poți să ai ghinion și să nu ai loc la geam. Dar cu cine să te cerți? Cu AI-ul care trebuia să-mi dea loc la fereastră. De fapt ne-a dat pe jumătate. Dacă nu filmezi, e perfect. E spațiu, ai spațiu suficient. Adică nu știu dacă merită de la 70 la 200 de euro. Da, e mai fițe acolo. Poți să treci pe la business class. Aici e perfect, adică nu ai nevoie de mai mult. E confortabil și este diferență mare față de la clasa 1 la clasa 2. Față de trenul trecut, da. Pentru că noi am mai mers cu trenuri la clasa 1 unde părea că ești la clasa a doua, adică nu vreau să dau nume de țări, nu că nu avem nimic cu CFR-ul, doar că ar trebui să facă unele îmbunătățiri. Poate am mai făcut. Avem un QR cod pe care putem să-l scanăm și bănuiesc că putem comanda câte ceva. Am încercat și data trecută, nu am reușit pentru că este totul în chineză. Da, este mult mai confortabil, merită diferența de preț. Ghinionul mai mare, fix când plecăm, e soare. Și în partea cealaltă, în Chongqing, când am plecat, a ieșit soarele. Cam așa se vede orașul din tren. 127 de km pe oră în 2 minute. Deci s-ar putea să ne dea câte ceva. Vedem. Yes, Shanghai. Ce? Tea? Tea. Would you like some to drink? Oh, sorry, we don't have coffee. The coffee is not green. If you want to buy. Ok. Ceai de crizantemă și aici avem ceva, dar nu știu ce e. Desfaci tu? Cafea, dacă vrei, trebuie să cumpărăm. Ok. Biscuiți? Nu sunt biscuiți. Sunt dulciuri de ale lor. Prăjiturele. La capitolul dulciuri stau bine oamenii. Ce ai zis? Nu are zahăr deloc. 00000. Asta este bine. Și știa engleză. Da, nu știu. Mai rar. Dar Am mai întâlnit persoane care vorbesc engleză. Până acum vedem cum se construiește peste tot, panouri solare pe toate dealurile, foarte multe morminte pe aceste dealuri. Oamenii am văzut că le au și în curte, în grădină. Viteza rămâne de 244. Oamenii aceștia au construit linii de mare viteză peste tot, prin munți, dealuri. Unde e Trump să vadă eolienele? Pentru că a zis că în China nu sunt. Fuxing, așa se numesc aceste trenuri dezvoltate de chinezi. Aceste modele circulă comercial cu până la 350 km pe oră. Pur și simplu trecem prin munți.
au construit o cale ferată de mare viteză, o linie de mare viteză prin munți. Poduri, tuneluri, stăm pe deasupra brazilor, pe sub brazi. Este greu să filmezi, pentru că zburăm. Acum știm cu toții, nu doar ei au trenuri de mare viteză, sunt peste tot, aproape peste tot. În România sunt pe drum, ajung și în România. Diferența, în schimb, o face calea ferată. Aici nu vorbim despre o linie 2 rapide, ci despre o rețea uriașă, construită într-un timp relativ scurt. Ca să vă faceți o idee, în 2025 lungimea totală a rețelei a ajuns la 165.000 de kilometri, iar cea de mare viteză la 50.000, iar ei spun că până în 2030 vor ajunge la 60.000 de kilometri de linie pentru trenurile de mare viteză. Trenurile acestea sunt un simbol național. Aici oamenii dorm, nu poți în partea aceea, cam așa arată. Se face pat și dorm liniștit. Mă gândeam că putem merge la clasa a doua, dar nu se poate. China insistă foarte mult pe această idee, după cum vă spuneam, pe faptul că tehnologia Fuxing este dezvoltată în mare parte intern, iar asta este prezentată ca o dovadă de putere industrială și tehnologică. Nu vreau să fiu cârcotaș, dar încă aștept 350 km pe oră. Cu siguranță îi vom atinge, dar nu acum. Îi vom atinge acolo unde calea ferată ne va permite. Momentan avem 245 km pe oră. Asta este clasa a doua. Vreau să văd dacă avem restaurant, pentru că ar fi trebuit să fie, cel puțin din reclame. S-ar putea să avem, dar ar trebui să vin până la coada avionului. Aici este barul, restaurantul. Mă așteptam la ceva mai mult, să fiu sincer. Do you have coffee? 咖啡 Coffee? Ah, 啊， this? 美式。你跟我说热的还是冰的 Ah, Alipay is okay? ？OK，嗯， Ah, okay. 美式冰的还是热的？热的是吧？有，热的是27。扫你这，你收一下，我这边有热脸。 4 euro o cafea și nu au o problemă cu faptul că filmez. Adică nu filmez pe ascuns, totul este la vedere. Și thank you. Am uitat să iau zahăr pentru Andreea. Sper să aibă, dacă nu am încurcat-o. 4 euro o cafea este de cel puțin de 3 ori mai scumpă decât în oraș. Acum dacă alegi cafeaua cea mai ieftină este de 4 ori mai scumpă. Sper să fie bună. Dacă nu, avem aici apă caldă, apă rece. Au două tipuri de toaletă. Aici miroase frumos. Că am avut eu ghinion sau era trenul pe loc, motiv pentru care mirosea urât. Gata, am găsit până la urmă cafea. Am uitat de zahăr, sper că ai tu ceva. Ai? Perfect. 4 euro. Are Starbucks. Ah, ok. Acum am văzut. Eu dacă nu consum cafea, habar nu am. Nu-mi place, pur și simplu. În sfârșit mergem și noi cu o viteză mai mare, 344 de kilometri. Ultima oră, mai avem jumătate. Până acum am mers constant cu 244, 250. Ce nu v-am arătat și am zis că este păcat să nu vedeți, avem și măsuță, nu doar aceasta. Bine ați venit în Shanghai, dragi prieteni. Mai multe tipuri de trenuri. Acesta nu cred că este în mare viteză. Acum trebuie să mergem către hotel. Ca de obicei o să vedeți și camera de hotel, tot în acest vlog. După care nu o să încheiem vlogul pentru că acești oameni mai au un tip de tren care ajunge la 430-435 de km pe oră. Și dacă tot fac un vlog cu și despre trenurile din China, ar fi păcat, ar fi nedrept, spun eu, să nu mergem și cu acela. Se află aici, în Shanghai, așa că după camera de hotel o să facem un drum și cu acel tren, pentru că vreau să merg. Nu am mers niciodată cu un tren care prinde 400, nu știu dacă o să ajungă la 430, dar e garantat că ajunge la 400 din informațiile pe care le-am găsit în online. Așa că rămâneți aproape, rămâneți până la final. De Doamne ferește și aici, aceeași procedură pentru a ieși din gară. Noi trebuie să trecem pe aici.
Exit, ieșirea. Avem un polițist aici care nu te lasă să intri, adică trebuie să intri prin altă parte. În mod normal, noi am fi luat metroul, dar acum, fiindcă avem bagaje și fiindcă taxiurile aici nu sunt scumpe, nu are rost. Așa că luăm un taxi care să ne lase direct la hotel. Un hotel ceva mai scump, pentru că aici prețurile sunt mai mari. Cât am plătit? 70? Da. Cred că 70 de euro de persoană. Și l-am găsit cu greu. Adică dacă vrei un hotel care să arate cât de cât bine, trebuie să plătești ceva mai mult. S-au dus prețurile de 40-50 de euro pentru cazări. Ați văzut în vloguri ce cazări am avut. Ca de obicei, coada la taxiuri. Unde nu este coadă în țara asta. Au și ei aplicații, nu știu dacă v-am zis, tip Uber, Didi, așa se numesc. Aici undeva ar trebui să vină. Am uitat să filmez, ne-am chinuit puțin cu bagajele, aceeași poveste. Omul avea sticle. Mai spun. Omul avea 3 navete cu bere. Aveau într-o petere. Din nou ne-a prins seara, nu știu dacă o să se mai vadă ceva. Aici, da, hotelul arată mai bine. Cred că în partea aceea arată luxos. 260 de euro depozit. Unde am nimerit 260 de euro depozit? Niciodată nu am plătit un depozit atât de mare. Arată bine. Se pare că am nimerit într-un hotel de 5 stele. O să filmăm și pe afară. Vedem în vlogul din Shanghai. Acum mergem în cameră. În sfârșit avem un etaj care îmi place, cred. 43. Sus. De fiecare dată am vrut un etaj de la 30 în sus și am nimerit doar la jumătate. 20, 10. Da, arată a 5 stele. 43. Mamă, era 53 e maxim. Suntem chiar sus. Este micuță. De fapt nu e mică. Cred că se putea mai bine. Mă duc să zic să mă schimbe. Hai, las-o. Pentru că în poze cred că se vedea partea cealaltă a orașului. E frumos și aici, dar se putea mai bine. Avem căldură, e cald, dar nu avem... Ce e asta? Ce lumină e asta? Ne-a lăsat apă. Ba, nu mai e contra cost. 70. Hai să facem rapid un tur. Ce avem? Pringles, desfăcător de vin, minibar, suc, apă, contracost, bineînțeles, pix, creion, ac și ață, meniul de la restaurant, agrafe, baia, baia foarte mare, cadă, cabina de duș, interesantă, toaletă, nu mai este inteligent, gata, avem și un cântar, dar văd că ne-a lăsat și apă gratuită, dulapul, avem un singur halat, de ce? Și asta este întrebarea, umbrelă, în caz că plouă și pe aici plouă des, pentru că ne-am săturat de ploaie. Să-mi spuneți cum vi se pare camera. Prieteni, ziua următoare ne apropiem de finalul vlogului. V-am promis că o să mergem cu încă un tren. Cam așa arată recepția. De fapt, nu este ziua următoare, este ziua a doua aici în Shanghai, pentru că ieri a plouat de dimineață până seara. A plouat non-stop, nu am avut cum să ieșim. Hotelul este frumos, nimic de zis, doar că a rămas puțin în urmă. Avem și un Lamborghini. Jucării. Aici nu avem mic dejun, dar avem saună, avem piscină, avem jacuzzi, avem bazin de not. Sala este foarte mare, bine, are de toate ce trebuie. Doar că atât camera cât și restul hotelului a rămas puțin în urmă, nu a ținut pas cu tehnologia și cu tot ce înseamnă China astăzi. Pentru că am avut hoteluri de 4 stele care arătau mult mai bine de atât. Ce-i drept, la vremea lui a arătat bine. Mobila este veche, dar la 70 de euro pe noapte, pentru 5 stele, zic că nu găsești mai bine. Acum aștept taxiul după care mergem la gară. Să știți că nu l-am rezervat pe acesta pentru că era de 5 stele. Acesta avea cel mai bun preț în această zonă, o zonă cât de cât centrală. Restul sărea de 110-120 pe noapte. Hoteluri care să arate bine și să fie cât de cât spațioase. Gata, am ajuns la gară, am luat un bilet
10 euro, dus întors. O să mergem către aeroport. Acesta este trenul, cel mai rapid tren din lume, cam așa arată. Cred că ne dă drumul, intrăm în tren, Maglev tren, Shanghai Maglev. Haideți să vedem cum arată. În interior nu este cine știe ce, un tren banal aș putea spune. Aici trebuie să vedem viteza. Dacă într-adevăr o să prindem peste 400 km pe oră, ar fi, cred că, cea mai mare viteză pe care a prins-o un tren cu care am mers. Aici este business class. Pentru a înțelege mai exact, acesta este primul tren comercial cu levitație magnetică din lume. Se spune că prinde 430 de km pe oră, rămâne de văzut. Mă aflu la business class, am plătit 10 euro, 5 euro pe o cursă. Eu am luat dus întors, o să merg către aeroport, după care mă întorc. Momentan nu avem treabă la aeroport. Acest tren merge doar pe această rută, din Shanghai, din oraș spre aeroport. Aeroportul se numește Pudong pentru că în acest oraș sunt mai multe. Ar trebui să mergem undeva între 30 și 31 de kilometri în mai puțin de 8 minute. Aici avem spații pentru bagaje și pe parte și pe alta. Avem persoane, sunt puține care merg către aeroport pentru că trebuie să părăsească orașul sau țara. Mulți sunt curioși și vor să meargă cu 400 de km pe oră. Aici avem harta, foarte multe linii de metrou, un întreg labirint. Nu știu exact în ce direcție să mergem. Momentan așteptăm. Gata, am plecat la drum. Sper să ne arate viteza în timp real. Nu este zgomotos, cam așa arată linia ferată, dacă pot să o mai numesc linie ferată. 0 km nu ne arată. Acum zburăm de-a dreptul. Am ajuns la aeroport, urmează să ne întoarcem. Aici este mai aglomerat, pentru că sunt foarte multe persoane care abia au aterizat. Din păcate nu ne arată viteza, așa că nu știu ce să spun. 373 de km pe oră. Din păcate va trebui să ne bazăm pe aceste aplicații. Oricum merge foarte repede, zboară, iar păcat că viteza nu este afișată. Da, nu merge. 300, 301. Poate că aici de jos mi-arată 440. Oh, shit. A trecut celălalt. Cu siguranță, acum avem 400. Acum viteza constantă este de 300-310. Am intrat pe mai multe site-uri, mai multe aplicații și cam aceasta este viteza. În anumite momente atinge 400-420. Cred că și 430, nu știu cât de precise sunt aceste aplicații. Haideți că acum, în sfârșit, afișează și viteza. Deci aplicațiile sunt corecte. 323 de km, 4 minute 30. Top speed 305 mi-arată aici. Da, merge, nu mai zic nimic. A rămas blocat pe 301 km și noi staționăm. Pe locuri îi bate tehnologia. Problema este că foarte multe dintre aceste aplicații nu merg aici, pentru că nu merg în China, ai nevoie de aplicațiile lor. Cum nu cunoști limba, este mai greu. Așa arată trenul pe afară. Este, fără doar și poate, cel mai rapid tren cu care am mers, cel mai rapid tren din China, cel mai rapid tren din lume, după spusele multora. Nu știu dacă există un tren care să depășească 430, tren care să funcționeze, nu în teste, pentru că în teste mulți spun multe. Să știți că au și tren normal, care face legătura dintre aeroport și oraș. Noi mai mergem o dată, pentru că nu sunt foarte mulțumit de ce am văzut. Vă spuneam și mai devreme, levitație magnetică. Acesta este motivul pentru care acest tren poate atinge viteze atât de mari, până la 450, spun ei, dar în mod oficial circulă cu 430. Asta înseamnă că trenul nu are roți, ca cel clasic. Este ridicat puțin deasupra șinei cu ajutorul magneților și este împins înainte, tot prin forța electromagnetică. Vedeți că acesta ne arată viteza în timp real. Am plecat de 20 de secunde, 26, 100 de km în 30 de secunde. Hai să vedem cât face într-un minut, cât prinde într-un minut. 160,
170 de kilometri într-un minut. Asta înseamnă să insiști, până la urmă îți iese, pentru că celălalt tren nu ne arăta viteza, iar pe aplicații aici în China te bazezi, e mai greu. Hai să vedem aplicația ce ne arată. Nimic. Aplicația ne arată că mergem cu 1000 de kilometri pe oră, 700, dar nu poți să te bazezi pe aplicații în această țară, bineînțeles. S-a blocat la 301, aceasta este viteza maximă. Vedem. Pentru că o să trebuiască să ne întoarcem, după care tragem o concluzie. Gata, ne apropiem, o să reducă considerabil. Acum nu vreau să exagerez, dar din punctul meu de vedere, trenurile din China nu sunt cu nimic mai presus față de trenurile din Europa. Din contră, unele prin Elveția arată mult mai bine. Într-adevăr, calea ferată aici este la un alt nivel sau au mai mulți kilometri de cale ferată pentru trenurile de mare viteză. Cred că asta face diferența. În rest, cred că în total am mers cu trenul în China în aceste 3 săptămâni aproximativ 3000 de kilometri, pentru că am mers și din Chengdu în Chongqing, doar că acolo nu am mai filmat. Am mai mers și prin Hong Kong, Shanghai, am mers cu trenurile suficient. Viteza maximă atinsă de aceste trenuri a fost de 400, nu, greșesc, ce 400 aici, trebuia să fie 400, 344, 345 pe acolo, între Chengdu și Chongqing, și pe o porțiune scurtă între Wuhan și Shanghai. În rest, nimic. Trenul acesta până acum dezamăgește, pentru că am venit aici pentru viteză, dar mai avem de parcurs cât am făcut acum, 8 minute, alte 8 minute la întoarcere. Trebuie să ieșim pentru a intra din nou, chiar dacă o să luăm același tren, să trebuiască să scanăm biletul, să facem controlul de securitate, după care ne întoarcem, scanăm biletul și mergem. Cam așa arată trenul. Toată partea aceasta este magnetică, din câte am înțeles. Acum am mai cumpărat o dată bilet pentru a fi sigur că acest tren nu prinde 400 de km la oră, pentru că mi se părea mie că viteza prima dată nu a fost mai mare față de cea cu care am mers ceva mai devreme cu celălalt tren, pentru că acela a prins 345, 344, 345. Acesta, chiar dacă aplicațiile mi-arătau greșit, nu părea că are mai mult de 300 și s-ar părea că am dreptate. Vedem acum la întoarcere. Acum aș putea să joc și eu puțin teatru și să spun că am mers cu 430 km pe oră cu cel mai rapid tren din lume. Este pe jumătate adevărat. Trenul acesta prinde această viteză, dar nu în viața reală. Cred că doar în teste, pentru că în realitate trenul merge constant 300. Am plecat. Viteza crește. 301, 300. Gata, ne-am blocat. Același lucru. Trebuie să te așezi, pentru că aici la 300 se simte. Nu este ca în celălalt tren din Shanghai. Da, ca o concluzie, acum să nu credeți că sunt aici să critic trenurile din China, departe de mine acest gând, pentru că sunt foarte bune din mai multe puncte de vedere, adică să faci 811 km în 3 ore 30 spune multe. Confort, dar vreau să înțelegeți că nu tot ce circulă în online se aplică și în viața reală, pentru că peste tot pe internet văd clipuri care arată sau lasă să se înțeleagă că aceste trenuri din China sunt wow, pe o parte sunt, dar lasă să se înțeleagă că așa ceva nu există nicăieri în lume, ceea ce este fals. Avem trenuri, cred că mult mai calitative prin Europa și am mers cu ele, vă garantez asta. Ce nu avem ceilalți, restul lumii, sunt rețelele de cale ferată. Într-adevăr, aici este foarte greu să-i bați, pentru că au foarte mulți kilometri și construiesc foarte mult, cu o viteză ieșită din comun. Asta oare de ce? Să fie pentru că sunt aproape 1,5 miliarde, că sunt foarte mulți?
Nu știu, să-mi spuneți voi în comentarii care este părerea voastră. Ar fi aur să avem așa ceva și în România, să putem să ajungem, ce știu eu, de la Iași la Timișoara în câteva ore și să nu facem câteva zile în unele cazuri. Dar despre trenurile din România o să discutăm când o să mai mergem cu ele în România. Cred că este momentul să încheiem acest vlog cu trenurile din China. Peste 160.000 de kilometri de cale ferată, 60.000 de kilometri de rețea pentru trenurile de mare viteză. Asta spune multe. Acum, raportat la țară, nu e atât de mult, pentru că țara este foarte mare. O să vă rog să vă lăsați părerile în comentarii. Nu uitați să ajutați acest vlog cu un like, să-l distribuiți, să ajungă la cât mai multe persoane. Nu uitați, chiar dacă pe alocuri critic, trenurile aici arată foarte bine. Aș vrea să avem așa ceva în România, doar că trebuie să balanțăm, să încerc să balanțez cumva acea imagine pe care mulți vor să o arate legată de China, pentru că și aici sunt foarte multe probleme, foarte multe, nu este totul roz, chiar dacă oamenii pe tehnologie sunt cu un pas în față înaintea multor țări, dar să știți că de desubt sunt foarte multe probleme. Ce frumos se vede, au înflorit copacii. Abia aștept să mă reîntorc în China, pentru că avem multe de văzut. Cazările aici pentru noi, cei cu un buget redus, sunt aur, pentru că ai condiții aproape la cel mai înalt nivel și plătești sume foarte mici, 40-50 de euro pe noapte pentru hoteluri de 5-4 stele. Ați văzut asta în vloguri, dacă nu o să vă las link în descriere cu playlist-ul, foarte multe vloguri din China avem pe canal, așa că vă mulțumesc în continuare pentru toată susținerea. Nu uitați să ne urmăriți și pe canalul secundar, linkul ca de obicei în descriere, iar noi ne vedem data viitoare într-o nouă aventură. Până atunci, de aici din China, eu vă spun numai bine!